Hai, Pinocchio! Ia zi-mă cu asta, băi, ia zi-o cu asta, nu știu. Hai, bagă! Hai, hai! Frunzăliță, foaie, lată! Ia zi, hai, zi-o! Nu mai bate acolo, nu mai bate acolo! Hai să mă lasă să bate! Hai, zi! Hop! Zi-o, zi! Frunzăliță, foaie, lată! Măsură-i și băile lată! Hai, hai! Așa ca uite de bun! Bebe așa, bagă una de aia repede, stăm aici. Una, mă, un pic. De bagă acolo, mă, și... Ia-te! Bă, hai, mă, iau! Zi-o, mă, baia, foaie, Lele!